Timpul trece mai repede decât credeam, iar lumea e atât de mare. De asta încercăm să ajungem cât mai departe și uneori cât mai repede. Așa ajung unii dintre noi la motocicletele mari de adventure. Te fac să visezi la drumuri lungi și locuri în care n-ai mai fost niciodată. De când eram mic, îmi plăcea să explorez, iar adrenalina venea la pachet. Și cred că asta caut și acum. Însă toate astea au un preț. Motocicletele mari de adventure nu sunt pentru toată lumea. Sunt scumpe, grele, iar uneori te fac să te întrebi dacă ai ales bine. Dar motocicleta asta m-a dus în locuri în care nici nu credeam că o să ajung vreodată. Poate că aici apare și dilema motocicletelor mari. După ce începi să mergi cu una, îți intră în sânge. Pentru că nu-i vorba doar despre motocicletă. E vorba despre unde te poate duce și despre cum te face să te simți pe drum. Iar eu am intrat în lumea adventure direct pe Africa Twin. Poate nu cea mai logică alegere, dar era motocicleta la care am visat. Cu toate astea, au fost momente în care motocicleta asta m-a speriat. E mare și grea. Și când începi să mergi cu ea prin locuri dificile, îți dai seama foarte repede că nu te poți lupta cu fizica. De-abia atunci realizezi cu ce compromisuri vine la pachet. Pentru că atunci când motocicleta e mare, grea și scumpă, consecințele greșelilor sunt și ele mari. Uneori costă bani, alteori costă efort, iar câteodată te pot costa mai mult decât atât. Și inevitabil ajungi să te întrebi, oare nu era mai bine cu ceva mai simplu, mai mic, mai ieftin? Și totuși, cu cât mergeam mai mult, cu atât voiam să învăț mai mult, să încerc mai mult, să merg mai departe. Iar pe măsură ce trecea timpul, am început să am tot mai multă încredere în ea, dar și în mine. Și abia atunci am realizat ceva. Motocicleta asta nu m-a făcut să călătoresc mai puțin, din contră. În 2 ani și jumătate am făcut 30.000 de kilometri cu ea și fiecare dintre kilometrii ăștia a venit cu o amintire. Am străbătut drumuri lungi, prin ploaie și frig, dar și prin căldură sufocantă, pe asfalt sau prin noroi, prin locuri pe care altfel probabil nu le-aș fi văzut niciodată. Uneori singur, cu gândurile mele, alteori alături de oameni la care țin, oameni cu care am împărțit kilometri, povești și amintiri, sau oameni pe care probabil nu i-aș fi cunoscut niciodată dacă nu aveam motocicleta asta. Și atunci am înțeles ceva. Motocicletele înseamnă mai mult decât un mijloc de transport sau niște specificații tehnice. Înseamnă amintiri, înseamnă oameni, locuri și momente. Motocicletele înseamnă emoție, iar aventura nu înseamnă aproape niciodată motocicleta perfectă. Înseamnă motocicleta care te face să vrei să continui. În tot timpul ăsta, motocicleta asta a devenit parte din viața mea. Și chiar dacă sunt sigur că o să mai apară și alte motociclete în drumul meu, Africana își are locul ei special.